Haul cu cele mai recente achiziții din SH-uri. Piesa de care sunt cel mai entuziasmat este această poșetă de la Coach, pe care am găsit-o din întâmplare și chiar nu mă așteptam. Face parte din colecția Horse and Carriage din 2019, o ediție limitată inspirată de vechiul logo Coach. A fost doar 50 de lei, deci eu zic că a meritat. Iubesc moda anilor 2000, așa că nu m-am putut abține să nu iau aceste două fuste. Îmi place foarte mult aceasta turcoaz, are și curea. Dar, la fel de mult, îmi place și aceasta multicoloră. Dacă vreți să vedeți ce outfit-uri fac cu ele, stați pe aproape, pentru că urmează cât de curând. Mai departe avem această fustă lungă, cu buzunare. Iubesc absolut toate fustele și rochile care au buzunare. Încă o fustă Y2K este aceasta Maroon Kiss, care îmi place foarte, foarte mult. În special croiala. Am văzut rochia aceasta, m-am îndrăgostit instant, mi-aduce aminte de rochile de la H&M de acum câțiva ani. Este 100% bumbac. Această cămașă de noapte am luat-o din două motive. 1. Iubesc gratonii și 2. Îmi place foarte mult să transform hainele vechi în ceva nou. Mă gândesc să fac o bluză pe umeri din ea. Mi-am dat seama că nu am nicio rochie verde, așa că m-am bucurat foarte mult când am găsit-o pe aceasta. Îmi place mult croiala și de asemenea broderiile sunt foarte frumoase. Nu știu dacă ați văzut, dar vara aceasta se poartă portocaliu cu roz, iar această rochie este absolut divină. A venit și cu o eșarfă pe care o poți folosi lejer, ca pe un bolero. Mi-am luat și câteva agenți de pe Vinted, dar vi le arăt în clipul următor.